Două semifinale foarte tari. Astăzi a venit momentul marii înfruntări. Asus iPad versus HP Touchpad. Să câștige cel mai bun. Dacă ne-ați urmărit în ultimele două săptămâni, sunt sigur că știți că Zona vă oferă un duel al tabletelor verii în fiecare ediție și după primele două runde a venit momentul marii finale. Finaliștii sunt HP Touchpad și Asus iPad Slider, care astăzi se vor duela pe viață și pe bricking. Că tot vorbim de bricking, o mare cărămidă în geam l-a figurat a luat HP în ultimele săptămâni, anunțând că vor ieși din producția de PC-uri și tablete și că HP Touchpad și terminalele pre nu vor avea viitor, iar WebOS nu va mai fi dezvoltat. Dacă totuși vă intrigă acest produs, aflați că HP Touchpad folosește un procesor Qualcomm Snapdragon Dual Core de 1,2 GHz, 16 sau 32 de GB de memorie internă și un display de 9,7 inci cu rezoluție de 1024x768 de pixeli. Tableta cântărește 740 de grame, incorporează difuzoare stereo Beats, o cameră frontală de 1,3 megapixeli și o carcasă foarte glossy care poate deveni deranjantă la un moment dat. Iar dacă WebOS a fost foarte lăudat de către experți în domeniu, întreaga idee de a face swipe pe ecran pentru a elimina o fereastră, am văzut-o și la tableta BlackBerry Playbook și nu m-a dat pe spate nici atunci, sincer să fiu. Și acum să nu credeți că facem apologia companiei care a creat tableta iPad Slider, dar aceștia au inovat foarte mult segmentul de tablet PC în acest an. În vreme ce alții se bat în tribunale cu Apple pentru design-uri copiate, producătorul taiwanez ne-a oferit tableta Transformer, pe care ați văzut-o în emisiune cu câteva săptămâni în urmă, și modelul iPad Slider care câștigă detașat și relaxat duelul de azi. Și de ce nu ar câștiga? Avem aici înlocuitorul perfect pentru laptop, cu o greutate puțin sub 1 kg, cu un ecran de 10,1 inci cu rezoluție de 1280x800 de pixeli, procesor Nvidia Tegra 2 Dual Core de 1 GHz și 1 GB de RAM. În plus, terminalul vine cu 16 sau 32 de GB memorie internă, o cameră de 5 megapixeli în partea din spate și o cameră frontală de 1,2 megapixeli. La capitolul conectivitate avem la dispoziție Wi-Fi și Bluetooth, iar o variantă 3G a tabletei nu există încă. Rețineți că deocamdată în România nu a ajuns în oferta vreunui retailer acest produs, dar în luna septembrie îl vom vedea, iar zvonurile afirmă că prețul său va fi în jur de 2300 de lei. După cum știți, se poate atașa cu ușurință și un mouse wireless la tabletă folosind un dongle introdus în portul USB full. Producătorul taiwanez ne-a oferit și o personalizare a lui Honeycomb în cazul lui iPad Slider, astfel că browserul are în loc de meniul din partea superioară un meniu albastru în formă de semicerc, doar când utilizatorul îl atinge cu degetul în acea zonă. În ce privește designul, iPad Slider amintește foarte mult de Nokia E7 în secțiunea glisantă, care pare destul de rezistentă. În plus, unghiul la care se ridică ecranul peste tastatură permite o tastare foarte ușoară și navigare simultană via touchscreen prin meniuri, pe web sau oriunde este nevoie de input touch. Dar să lăsăm aceste povești pentru momentul lansării lui Android 4.0 Ice Cream Sandwich. Până ce o tabletă mai bună își va face apariția, aceasta rămâne recomandarea noastră la rivalitate cu iPad 2 și cu Samsung Galaxy Tab 10.1,